ました。Bună ziua! Toți doresc să cunoască ce se petrece în agricultură, care sunt măsurile de sprijin. Bineînțeles, cum procedăm? Întrebări, răspunsuri? Am înțeles. Bună ziua! Aș vrea să anunț cu plăcere că pentru anul 2022, luând în considerație majorările în lanț care survin la inputurile în agricultură și reieșind din situația creată, deci guvernul a aprobat majorarea fondului de subvenționare cu circa 250 de milioane. Deci, în 2022, fondul de sprijin pentru agricultori va constitui 1 miliard și 750 de milioane și eu cred că vor fi și alte măsuri de sprijin. Aș vrea să încep cu măsura principală care ține de rambursarea arciziei și vreau să zic că din discuțiile care le-am avut cu agricultorii și cu guvernul, deci noi am optat pentru o rambursare integrală a arcizii la motorină și doamna prim-ministru și domnul ministru a finanțelor, deci toți sunt de acord că este bine să rambursăm integral această arciză la motorină, dar reieșind din disponibilitatea bugetului, deci pentru început sunt aprobate ca 30% din această arciză să fie restituită agricultorilor pentru lucrările în agricultură. Vreau să menționez că este un exercițiu de lungă durată, pe termen lung, și anume din aceste considerente și s-a mers pe opțiunea de a rambursa parțial arcizul la motorină ca ulterior, în dependență de posibilitatea bugetului, să ajungem la 100% rambursarea arcizului la motorină. De asemenea, luând în considerație situația creată cu majorarea prețurilor la majoritatea inputurilor și înțelegând situația financiară a agenților economici din agricultură, s-au optat pentru compensarea dobânzii la credite, ca să asigurăm agricultorii cu resurse financiare atât de necesare la acest moment. În acest context, deci, agricultorii vor putea beneficia separat de o linie de sprijin pentru acoperirea dobânzii la creditele oferite pentru procurarea inputurilor și separat o măsură de sprijin pentru acoperirea dobânzii la creditele oferite pentru investiții. Deci, suma pentru un beneficiar ar putea ajunge pe ambele categorii până la 400.000 de lei. De asemenea, vreau să menționez că este în proces de lucru opțiunea de a compensa parțial prețul la lapte. Deci, adițional la suportul pe care îl vor primi fermierii din sectorul zootehnic pe cap de animal, deci, de asemenea, este evaluată posibilitatea de a suplimenta prețul la lapte. Deci, rămâne să fie făcute calculele, de asemenea. Deci, din fermele care astăzi livrează laptele la întreprindere de procesare, deci anual sunt livrate în jur de 67.000 de litri de lapte, deci corespunzător, luând în calcul un leu, deci ar fi 67 de milioane. Dar rămâne ca să fie efectuate calculele, să înțelegem care este suma necesară pentru agricultori. De asemenea, aș vrea să menționez un șir de alte măsuri de sprijin care au fost elaborate de către echipa Ministerului Agriculturii în discuțiile pe care le-am avut cu reprezentanții sectorului agricol și au fost înainteate către guvern pentru aprobare.
țin de măsuri de sprijin pe termen lung, care vor avea un efect benefic asupra sectorului de dezvoltare pe termen mediu și lung. Acestea sunt proiectele investiționale pentru dezvoltarea sectorului zootehnic, pentru reabilitarea sistemelor de irigare, ca să asigurăm o productivitate mai bună a culturilor, și un șir de instrumente care vin să faciliteze activitatea antreprenorilor din agricultură. Vă mulțumesc și vă rog dacă sunt întrebări pentru a vă oferi mai multe detalii. Domnul ministru, ați menționat respectul la ajutorarea celor care au ferme, da? Pentru producători. Sectorul zootehnic. Exact. Așa din câte am înțeles, ați menționat un leu. Ce ar fi? Nu, deci... sau care ar fi suma? Eu am dat un exemplu. Am dat un exemplu dacă ar fi un leu pe litru sau 2 lei, în dependență de disponibilitățile bugetului sau 50 de bani. N-aș vrea, da, 50 de bani. Deci mai bine ca să oferim un suport ca agricultorii să simtă suportul și să pot face față competiției care astăzi este în sector, pentru că deseori auzim reproșul de ce fermierii din Republica Moldova nu sunt competitivi cu omologii din Ucraina sau din Uniunea Europeană, și la acest capitol ne-am propus ca să oferim mai mult sprijin pentru modernizarea fermelor zootehnice, pentru implementarea tehnologiilor moderne, care vor asigura o productivitate și o rentabilitate mai mare a acestor ferme. Și, de asemenea, în circunstanțele în care ne-am pomenit cu războiul din Ucraina și cu întreruperea lanțurilor cu furnizarea acelor produse de origine animalieră, lapte, carne din țara vecină, este important ca agricultorii și antreprenorii din domeniul din Republica Moldova să ia inițiativa pentru a investi în aceste sectoare, și eu cred că este absolut real ca să fim autosuficienți cu aceste produse. Vorbeam chiar astăzi cu doamna Ana Pancrat și spunea că ar fi, rog, să fie ajustat cu 5 lei per litru în cazul ăsta. Și de asta am întrebat dumneavoastră, sunteți dispuși să oferiți câte 5 litru? 5 eu, litru? Eu repet încă o dată, deci am dat numai un exemplu când am spus un leu. Deci, ca să fim corecți, este important ca aceste cifre să fie prezentate numai după ce sunt făcute niște calcule, numai după ce este luată o decizie, asigurând că avem aceste resurse în buget sau de la partenerii de dezvoltare eventual pe parcurs. Anume, din aceste considerente, și-am menționat că un șir de alte măsuri sunt luate în calcul, care încă nu sunt prezentate, deoarece nu este identificată sursa de finanțare. Chiar astăzi avem confirmarea de la FAO, care vine cu un ajutor de jumătate de milion de dolari pentru, în sprijin pentru producătorii mici, oferindu-le material semincier pentru lucrările de primăvară. Domnule ministru, vreau să ne spuneți dacă aceste măsuri au fost discutate cu agricultorii, fermierii și dacă ei sunt de acord cu acest sprijin. Toate aceste măsuri au fost discutate cu agricultorii. Bineînțeles că solicitarea agricultorilor este ca acest suport să fie oferit într-o măsură mai mare. Deci dacă ne referim la sprijinul oferit în contextul motorinei, deci rambursarea arcizei la motorină, bineînțeles că agricultorii își doresc ca această arciză să fie restituită, rambursată integral. Acest lucru ne-l dorim și noi, dar reieșim din posibilitățile financiare, și anume, vreau să repet încă o dată, s-a aprobat această măsură, deci nu s-a formulat ca o compensare la prețul la motorină de un leu, dar este aprobată rambursarea parțială de 30% din valoarea arciziei, da? Ca să devină un instrument de lungă durată, aplicat în viitor, și eu sper că în curând vom putea ca să-l majorăm la 100%. Deci nu este exclus că acest lucru poate să se întâmple și mai degrabă, dar reieșim din resursele financiare disponibile. Vreau să mă întreb
carburanți, la recuperarea acestor accize, când, de fapt, vor putea fermierii deja beneficia de această reducere? Și dacă tot vorbim despre ajutorarea fermierilor în contextul lucrărilor de primăvară, s-a vorbit și despre faptul că fermierii și-ar fi dorit și un ajutor pentru procurarea fertilizanților. Nu am văzut această... Vă mulțumesc. Deci această hotărâre rămâne să fie aprobată în ședință de guvern. Mecanismul este elaborat și prin intermediul AIPA, agricultorii, conform regulamentului, vor putea beneficia de această rambursare, prezentând documentele corespunzătoare, facturile, confirmarea terenurilor lucrate, culturilor incluse, ca să fie evaluată corect acea cantitate care este oferită pentru rambursare. Ce ține de fertilizanți, dumneavoastră aveți perfectă dreptate, în limita resurselor disponibile, acest sprijin va fi oferit și, după cum am menționat anterior, chiar azi dimineață avem confirmarea de la FAO, deci care oferă jumătate de milion de dolari, nu numai pentru materialul semincier, dar inclusiv și pentru fertilizanți. Dar ne referim la micii producători care vor beneficia de acest sprijin. Despre carburanți, dar aveți un termen anumit pentru că fermierii au acum nevoie urgentă? Bineînțeles, bineînțeles, săptămâna viitoare, deci este planificat ca această aprobare acestei hotărâri să fie pusă în ședință de guvern. Domnule ministru, despre fondul de subvenționare, ați menționat că a fost majorat până la 1.700.000 și ceva de milioane. Dar vreau să știm, în contextul în care se atestă o creștere substanțială a prețurilor, respectiv și investițiile agricultorilor vor fi mai mari, cât de eficienți sunt acești bani și dacă, oricum, nu știu dacă ar putea cândva să vină în plus acești bani suplimentari. Da, sunt unele puncte care sunt noi. Sunt eficienți, am înțeles întrebarea dumneavoastră, vă mulțumesc. Bineînțeles și noi ne-am dorit ca acest fond să fie dublat. Da? Încă o dată repet, deci reieșim din posibilitățile financiare pe care le avem la moment și vreau să adaug că sunt inițiate un șir de alte măsuri de sprijin inclusiv și pentru agricultori și aici aș aduce ca exemplu deci, garanțiile financiare disponibile pentru agricultori, atât la creditele investiționale cât și la creditele pentru circulante, până la 7 milioane de lei fără comisiune. De asemenea, vreau să menționez că dacă anterior garanțiile financiare erau oferite în jur de 50% din valoarea investiției și creditului. Deci astăzi a fost aprobată deci eliberarea garanțiilor financiare acoperind 80% din valoarea investiției și corespunzător a creditului, dacă este în felul dat setat. Deci acesta este un instrument suplimentar ca să ajute agricultorii să aibă acces la cele resurse financiare necesare pentru a asigura procurarea inputurilor calitative ca să efectueze acele lucrări tehnologice care vor asigura rentabilitatea afacerii. Domnule ministru, știu că ați fost de unul cu reprezentanții de la Moldova Fruit la București. Ați avut o discuție cu privire la exportul de fructe. Aveți un rezultat? Aveți ceva noutăți bune de la România? Bineînțeles, vă mulțumesc, vroiam să ating și acest subiect. Aș vrea să aduc sincere mulțumiri domnului ambasador Victor Chirilă, deci care ne-a oferit un sprijin extraordinar, răspunzând prompt la această necesitate ca să soluționăm această problemă. Deci, după cum cunoașteți, conform datelor pe care le-am obținut de la Moldova Fruct, în frigidere am avea o cantitate de circa 120.000 de tone, pentru care este important să identificăm piața de desfacere într-un mod cât se poate de prompt. Anume din aceste considerente, încă săptămâna trecută a fost organizată o ședință online, la fel cu sprijinul ambasadei Moldovei la București, cu reprezentanții rețelelor comerciale din România. Vreau să zic că
Această ședință a dat rezultatele imediat, a fost luată și decizia ca să ne întâlnim săptămâna curentă la București, și anume în ziua de miercuri. A fost o întâlnire, o ședință productivă. Vreau să menționez că unele rețele comerciale din România au raportat că primele tiruri cu miere din Republica Moldova au și ajuns la ei. Purtau negocieri ca să extindă gama de asortiment de miere, incluzând și soiurile roșii, pentru că s-au optat inițial pentru soiurile galbene. De asemenea, alte rețele, aș putea să dau și numele, dar ca să nu intrăm în conflict de publicitate, pentru că eu am rugat colegii încă ieri ca să plaseze, deci care rețele au deja inițiat importurile, și am primit un răspuns că ar fi mai bine să nu dăm denumire rețelelor comerciale. Alte rețele ne-au confirmat că săptămâna viitoare așteaptă primele tiruri. Vreau să mulțumesc tuturor celor care au fost foarte receptivi și au inițiat o cooperare destul de fructuoasă. Deci agenții economici prezenți la acea întâlnire din Republica Moldova și din România au făcut schimb de date, și eu cred că noi o să raportăm în viitorul apropiat care sunt cantitățile zilnic exportate inclusiv în România. Dar în același timp vreau să menționez că se întreprind și un șir de alte măsuri. De asemenea, săptămâna viitoare domnul Popescu, ministrul de externe, va avea o vizită în Egipt, discutând cu omologul din Egipt aspectele semnării acordului de liber schimb, care prevede inclusiv și exportul de miere pe această piață. Bineînțeles că nu ne așteptăm că vom iniția aceste exporturi imediat, dar ne va permite ca să facem niște planuri bine puse la punct pe termen lung. Ce schimb de România cu mierele, care potențialul și prețul de România nu importă în jur de 100.000 de tone de miere, preponderent din Polonia, și eu cred că pentru producătorii din Republica Moldova este o opțiune, o oportunitate extraordinară pentru a intra pe această piață pe un termen mai lung. Vreau să zic că din discuțiile care le-am avut cu reprezentanții rețelelor comerciale, deci consumatorul apreciază produsele din Republica Moldova, și mă refer aici nu numai la miere, este important ca să avem și noi o atitudine mai serioasă și să asigurăm o campanie promoțională pe această piață. Bineînțeles, după cum am menționat, deci m-am referit la Egipt, de asemenea se întreprind și un șir de alte măsuri. Vreau să zic că pentru mierele din Republica Moldova este deschisă piața din India, necesită careva măsuri de a fi întreprinse din timp pentru roada viitoare, deci nu putem să vorbim despre o intrare imediată cu stocurile pe care le avem la moment. De asemenea, vreau să menționez că astăzi am o întâlnire cu ambasadorul Chinei în Republica Moldova, la fel vom discuta diversificarea produselor agroalimentare din Republica Moldova exportate pe piața din China. Domnule Gherciu, da. Cum astfel, Republica Moldova spre India deocamdată nu exportă, deoarece... Dar discuțiile au fost inițiate. Sunt inițiate deja de ani buni. Sperăm că să... Mare privința plăților. Da. Cunoaștem că în Polonia au datorit deja de 10 milioane euro India către Polonia. La fel, agricultorii de Republica Moldova cumva nu vor să exporte în România, pentru că prețul merelor exportate spre Europa este de 4-5 lei. Și prin urmare apare întrebarea, pentru că acum agricultorii se confruntă cu mai multe probleme de export și sunt nevoiți să dea procesatorilor moldoveni. Procesatorii le oferă un preț în medie undeva de 1 leu, așa spun, susțin agricultorii. Prin urmare cer o susținere din partea statului, măcar de 3 lei, ca să ajungă la costul de 4-5 lei, ca să-și scoată un kilogram de producere a merilor, este 5 lei în medie, ceva. De ce cumva Ministerul Agriculturii nu
vine cu un ajutor către pomicultori, cumva au uitat de ei, mai ales în situația în care se află acum. Mersi mult! Vă mulțumesc. Vreau să menționez că Ministerul Agriculturii nu a uitat de pomicultori, după cum v-ați exprimat dumneavoastră, ba din contra. Suntem într-un dialog permanent și constructiv cu pomicultorii. La solicitarea pomicultorilor, Ministerul Agriculturii a asigurat și a aprobat pentru subvenționare în anul curent soiurile înregistrate în catalogul european, ca să asigure accesul agricultorilor din Republica Moldova la cele mai performante și productive soiuri. Ce ține de diferența în preț la merele pentru suc, merele livrate în stare proaspătă, bineînțeles că este important ca agricultorii din start să-și planifice ce tip de marfă este pregătit pentru ce piață. Și lucrul acesta noi îl vom promova în continuare și în cooperare cu producătorii de fructe, vom găsi o metodă mai eficientă pentru planificarea investițiilor și mai sigură. Este important ca să fie selectate acele soiuri care sunt solicitate de consumator și investind în tehnologii noi am putea să micșorăm costurile de producere și să fim mai competitivi. Deci ăsta este obiectivul. După cum am menționat, piața din România importă anual 100.000 de tone de mere. Deci noi am putea să utilizăm această oportunitate și să fim prezenți stabil pe această piață cu o bună parte din această cantitate. Bineînțeles că ținta pe termen mediu și lung pentru piața merelor din Republica Moldova nu este Uniunea Europeană, deoarece la acest capitol Uniunea Europeană este autosuficientă. Da? Deci pot fi importate niște cantități numai pentru careva interes deosebit pentru gust, calitate, de exemplu, merele ecologice n-ar avea o limită pentru a fi importate pe această piață și eu vreau să zic că agricultorii, producătorii de fructe din Republica Moldova deja lucrează la acest aspect. În rest, piața pentru merele din Republica Moldova rămâne a fi explorată și diversificată. După cum am menționat, Egipt, India, China, bineînțeles, asigurând pe deplin că plățile sunt făcute la timp, fără a avea careva întârzieri și cauza probleme furnizorilor. Da, dar pe moment nu vor beneficia de un ajutor pomicultorii care au mere în frigidere? Pe moment rămâne să fim calmi. Rămâne ca să vedem care sunt cantitățile care vor fi absorbite de piața din România. De asemenea, vreau să zic că se deschid un șir de alte posibilități. Deci, pentru cantitatea care este stocată în frigidere de 120.000 de tone, deci mai sunt la dispoziție 2 luni în care, în caz de careva cantități nu vor fi realizate în acest timp sau prezenta careva deficiență în acest context, bineînțeles că este luată în calcul posibilitatea de a oferi un sprijin agricultorilor, care, apropo, a fost și discutat, pur și simplu în acest context nu s-a luat o decizie la moment. De asemenea, noi am propus ca să fie aprobat și implementat programul Un Măr în Școli, da, care la fel ar ajuta producătorii să-și comercializeze o parte din produs și numai atât, dar prin aceasta vom iniția și o campanie locală pentru asigurarea copiilor cu fructe, pentru a promova un mod sănătos de viață și a consuma produse autohtone. Domnul ministru, ce le răspundeți organizației Forța Fermierilor? Ei au organizat o conferință de presă ieri și au spus că guvernul ar putea să identifice bani suplimentari în cadrul fondului de subvenționare, acești 250 milioane nu ar fi suficienți. Dacă vă gândiți cumva să redistribuiți pe intern din fondul de subvenționare, să luați, spre exemplu, de la dezvoltarea rurală și să le acordați fermierilor prioritate pentru motorină și fertilizanți.
Un calcul simplu spune, arată că lor le ajunge pe hectar ceea ce le propuneți, 30% compensație la motorină, pe hectar este 60 de lei. Este foarte puțin pentru lucrări de primăvară. Noi am avut câteva întâlniri cu reprezentanții Forței Fermierilor și propunerile care sunt din partea dumnealor sunt constructive. Încă o dată vreau să zic că atât Ministerul Agriculturii cât și Guvernul este de acord că agricultorii ar trebui să primească acest sprijin. Da? Deci noi ne dorim ca agricultorii din Republica Moldova să fie competitivi cu colegii cu omologii din Uniunea Europeană. Facem tot posibilul în acest sens și odată cu identificarea resurselor financiare necesare, este pe lista priorităților ca să identificăm mecanismele pentru a restitui pe deplin acea arciză, pentru a identifica mecanisme noi de sprijin agricultorilor. Pentru nimeni nu este secret că sprijinul pentru agricultori în Uniunea Europeană este mult, mult mai mare și în acest context facem tot posibilul ca să identificăm resursele și proiectele necesare. Doamna prim-ministru, săptămâna viitoare va fi prezentă la Berlin, va avea un șir de întâlniri cu partenerii de dezvoltare. Sper că în rezultatul acestor întâlniri, vizite, să fie identificate acele resurse și aprobate spre finanțare proiectele care nemijlocit vor duce la sprijinul agricultorilor. Da, v-am întrebat în legătură cu redistribuire de la dezvoltare rurală. Acolo s-a identificat în jur de 400 milioane de lei, 25%. Ați putea pe interior să le luați de la acest compartiment să le dați premierilor? Acest subiect nu a fost discutat, dar vreau să zic un lucru, că dezvoltarea rurală la fel merge în sprijin agricultorilor, deci complementând, diversificând veniturile agricultorilor. Ceea ce era anterior finanțat ca dezvoltare rurală din cadrul Agenției de Plăți și Intervenții a fost trecut către Ministerul Infrastructurii și Dezvoltării Regionale. Da? Deci deja din fondul AIPA ca dezvoltare rurală nu se mai finanțează, nu, în acest an nu vor mai fi finanțate drumurile, construcția drumurilor, iluminatului stradal, apă și canalizare. Da? Deci eligibil pentru fondul de subvenționare au rămas doar activitățile nemijlocit legate de activitatea agricultorilor în localitățile rurale. Și în acest context este important ca acest sprijin să contribuie. O discuție preliminară la redirecționarea și atribuirea per fiecare componentă în parte încă nu a avut loc. Dar ce se întâmplă cu start-up-urile? Pentru că pentru start-up-uri n-a fost dat, deși... Apelul n-a fost dat anume în acest considerent că a fost reținut cu aprobarea regulamentului 455, dar neapărat în timpul cel mai scurt va fi anunțat. Pentru start-up-uri plafonul a fost majorat, deci pentru noi este important ca să încurajăm tinerii agricultori sau tinerii să vină în agricultură, încurajăm activitatea femeilor în sectorul agricol și vrem să încurajăm și cei care muncesc pentru peste hotare ca să se întoarcă, să inițieze o afacere în sectorul agricol. Din aceste considerente și oferim aceste plăți în avans, ca un stimulant suplimentar. În virtutea acestor schimbări, acestor probleme care au apărut, deci aveți perfectă dreptate, finalizarea strategiei a fost un pic lăsată la o parte, dar vreau să vă zic un lucru, că ceea ce inițial am planificat ca să implementăm prin intermediul acestei strategii, absolut tot rămâne în vigoare. Din contra, ne încurajează ca să
identificăm mai multe resurse și într-un termen mai scurt să atingem acele obiective pe care ne le-am propus și eu sper că în următoarele săptămâni venim și cu o variantă actualizată a acestei strategii care o vom aduce neapărat la cunoștință cu programele de dezvoltare care vor fi corelate cu necesitățile care au parvenit în timpul acesta. Dar vreau să zic un lucru, neștiind sau necunoscând, nimeni din noi nu a așteptat acest război, nimeni n-a cunoscut ce se întâmple, nimeni n-a cunoscut, n-a putut să facă o prognoză vis-a-vis de creșterea vertiginoasă a prețurilor la carburanți. Noi am pus accentul în strategia pentru dezvoltarea agriculturii și mediului rural, anume pe eficientizarea tehnologiilor, atrăgând investiții în sector, pe diversificarea surselor de energie regenerabilă, diversificarea piețelor de desfacere. Deci este important ca fermierii să fie pregătiți pentru a face față cerință tuturor acelor probleme care pot surveni direct sau indirect de condițiile de pe piața locală. Adică următoarea strategie La sigur, pentru că chiar fiind încărcați cu elaborarea de noi regulamente, noi abordări, pachete de măsuri de sprijin pentru agricultori, întâlniri cu agricultorii, în paralel am lucrat și la actualizarea strategiei, conform, apropo, propunerilor și sugestiilor care le-am primit în urma consultărilor publice cu agricultorii. Spuneți-ne, domnule ministru, dacă este adevărat în acest regulament care va apărea și hotărâre de guvern săptămâna aceasta, săptămâna viitoare, este exclus poziția legată de tractoare și tehnică agricolă. Dacă este adevărat că ați exclus acest lucru? Nu este adevărat. Nu știu cine v-a furnizat această informație. Bineînțeles că sunt excluse unele poziții, deci ceea ce ține de tehnica de capacități mai mari, dar în rest totul este menținut. Domnul ministru, experți și reprezentanți din sectorul agricol mi-au spus că în ultima perioadă s-a înregistrat o scădere a importurilor și a exporturilor de produse din cauza problemelor de logistică și în special a războiului din Ucraina, da? Respectiv, în acest sens, pentru cumva să nu piardă mai multe contracte legate de aceasta și să nu fie rânduri imense în vame, ei propun, vin cu următoarele propuneri, de a crea un port și a pe cale fluvială de exporta pe râul Prut, da? Așa o propunere și alta pe cale ferată, spre Galați. Cum se uită Ministerul Agriculturii la această propunere? Vă mulțumesc, o propunere foarte bună, inclusiv acest subiect a fost pe agenda de ieri la întâlnirea cu reprezentanții Ministerului Agriculturii a României ca să ne asigure un coridor verde, în primul rând, la transportul de mărfuri ușor alterabile, cât și la celelalte mărfuri agroalimentare. Discuția privind eficientizarea exportului utilizând transportul feroviar cu reprezentanții sectorului a fost abordată chiar câteva luni în urmă. De asemenea, am avut mai multe ședințe și cu Ministerul Infrastructurii și Dezvoltării Regionale, căile ferate, deci au fost identificate oportunități, purtate discuții cu partea română și eu sper că în viitorul apropiat, nu numai prin partea Galațului, dar și pe partea de sus, pe la Ungheni, deci va fi pus în funcțiune exportul pe cale feroviară, care este un transport mai ieftin comparativ cu camioanele. De asemenea, pentru a majora exportul
Portul de mărfuri pe calea apei, care este cel mai ieftin și cel mai competitiv mod de transport. De asemenea, vor fi întreprinse un șir de măsuri. Au avut loc mai multe ședințe împreună cu reprezentanții Ministerului Economiei, Ministerului Infrastructurii și Dezvoltării Regionale, deputații din Parlament, din Comisia Agricultură, și eu sper că reușim ca să fie luate niște decizii practice care vor duce nemijlocit la facilitarea, la diversificarea, în primul rând, a căilor de export, pentru că vedem ce s-a întâmplat acum cu războiul din Ucraina, deci când o bună parte din mărfuri erau preponderent exportate prin portul din Odessa și acum acest port nu mai primește din cauza războiului aceste mărfuri, deci a fost nevoit ca să fie redirecționate prin portul Constanța, unde este pus o presiune destul de mare și nu numai că scumpește costul produsului, dar și în timp durează mult mai mult. Domnule, mulțumesc. În cadrul emisiunii Actualitatea la Raport, prezentată de colega mea, Mihaela Rubienco, expertul în politici economice, Vyacheslav Ionita, a declarat că dacă statul nu intervine acum cu 700 de milioane de lei pentru agricultori, daunele aduse economiei se cifrează la 15 sau 20 de miliarde de lei, iar bugetul de stat va pierde 2-3 miliarde. Economiștii spun că la acest capitol trebuie să vină cu explicații Ministerul Agriculturii. Dumneavoastră, cum comentați asta? În primul rând, aș vrea să discutăm cu domnul Ioniță, ca să avem un breakdown la acest 700 de milioane de lei, exact pentru ce și în ce măsură, dar vreau să zic că dumneavoastră asistați deja la prima intervenție. Deci din acele 700 de milioane care le-a, nu știu, 700, poate suficient 500 sau poate e necesar un miliard, dar primele 250 de milioane deja au fost alocate. Și am spus deja de primele și am fost foarte explicit, am zis primele 250 de milioane urmează să vină și celelalte cifre, dar important să avem un pic de răbdare, da? Și odată cu având asigurate acele resurse, să fie luată decizia cum vor fi gestionate ca să aibă un impact cât mai bun asupra sectorului. Este probabilitatea că să mai fie adăugat ceva? Este probabilitatea, poate și un miliard să fie alocat până la sfârșitul anului, dar tot depinde. Și acest depinde de capacitățile donatorilor, capacitățile de negociere, partenerilor de dezvoltare. Deci rămâne ca toți împreună să depunem efortul ca să identificăm acele resurse, pentru că vreau să menționez nu numai fermierii din Republica Moldova s-au pomenit în această situație, dar fermierii din întreaga lume, și vreau să menționez chiar și în Uniunea Europeană, unde fermierii beneficiază de un suport mult mai consistent din partea autorităților, oricum sunt nemulțumiri. Dar de ce l-ați insistat, nu știu, la Ministerul Finanțelor, la Guvern, să fie mai mult? De unde știți că nu am insistat? Eu cred că este foarte important ca noi toți să fim rezonabili. Să fim rezonabili și să avem o atitudine constructivă, să avem un dialog constructiv. Asta îmi propun întotdeauna când discutăm cu agricultorii și în dialogul cu Guvernul. Deci, un pic de răbdare, un pic de dedicație din partea tuturor și eu cred că putem să depășim cu succes toate aceste probleme cu care noi ne ciocnim toți. Și nu numai agricultorii, dar și toate sectoarele economiei. Referitor la acea taxă acțiunilor compensată de procente despre care ați vorbit că e posibil, dar mai târziu, dar știți să ne dați un termen. Termenul vă-l zic chiar acum. Deci, imediat după ședința de guvern, cum este aprobat, deci intră în vigoare achitarea acestor 30% din valoarea arcizei și imediat, cum sunt identificate resursele necesare, complementăm și pentru celelalte. Și dacă puteți să ne oferiți detalii despre acea donație de la FAO, cum pot producătorii mici să acceseze acele fonduri? Deci, după cum am menționat, abia azi dimineața am primit confirmarea
că jumătate de milion de dolari este alocat în suport pentru micii producători, pentru a acoperi parțial costurile la material semincier, la fertilizanți. Regulamentul rămâne să fie elaborat și toate detaliile vor fi, bineînțeles, oferite, plasate atât pe pagina web a Ministerului Agriculturii, cât și pe pagina la Agenția de Plăți și Intervenții și nu numai atât, dar vom duce o campanie informațională amplă ca să ajungă la toți potențialii beneficiari de acest sprijin. Vă comunicăm imediat. Deci ne-au comunicat că sunt disponibili și împreună cu reprezentanții FAO vom elabora mecanismul și, bineînțeles, listele beneficiarilor care vor fi prezentate public. Ministru, ce ține de certificarea cărnii de pasăre și a ouălor în Uniunea Europeană pentru export? Știu că trebuia să vină o delegație din UE pentru a certifica. Care e situația și dacă avem rezultate ceva? Trebuia să zic pe o nază dacă îmi greșesc. Deci am înregistrat anumite progrese la acest capitol. Din motivele pandemiei, din motivele războiului din țara vecină, deci această misiune nu a avut loc până în prezent. Dar agenția fitosanitară deci este în legătură cu această echipă care urmează să ne anunțe deci care va fi data exactă când va fi în Republica Moldova. Și sper că parcursul lunii aprilie acest lucru se va întâmpla. Domnul ministru, din ce cauză s-a decis ca 50% din costul semințelor produse autohtone să fie compensate numai mult de 2000 de lei pentru hectar. De ce este această limită? Da, spune-mi întrebarea mai corect. Da. De ce din costul semințelor la leguminoase? Da? Deci vreau să... N-ați spus lucrul ăsta, pentru că este foarte important. Deci nu s-a spus pentru absolut toate semințele. În premieră am propus ca în regulamentul de subvenționare să fie inclusă subvenționarea însămânțărilor cu leguminoase. De ce? Pentru că leguminoasele sunt acele culturi care îmbunătățesc fertilitatea zorului, care îmbunătățesc structura zorului, care fixează azotul din atmosferă și sunt acele culturi care necesită mai puțin fertilizanți pentru a asigura productivitatea optimală. Da? Deci, în acest context ne-am propus că este o inițiativă foarte bună. Da? Să încurajăm, să motivăm, mai bine zis, fermierii ca să cultive leguminoasele. Cu atât mai mult, odată ce ne-am propus susținerea sectorului zootehnic, sectorul zootehnic are nevoie de proteină vegetală. Sectorul zootehnic are nevoie de culturi furajere și această măsură, fiind culturile care au fost mai puțin solicitate pe piață, ca să îndemnăm, să încurajăm producători să cultive aceste. Și, în al doilea rând, bineînțeles, este important ca să fie stimulați producătorii autohtoni de material semincier. De ce limita 2000 de lei? Limita de 2000 de lei deci, a fost calculată reieșind din costul materialului semincier per hectar. Deci, în felul acesta, asta ar fi suficient ca să acoperim acele 50% din costul semințelor. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc! O zi frumoasă, reușită, weekend plăcut și să ne vedem cu știri noi, atât în beneficiul agricultorilor și tuturor cetățenilor. Domnule, spuneți-vă, da. Așa, ca să...